tuturor și bine v-am găsit la primul CS care a apărut teoretic prin 1990, adică după cel care a fost în 2000, care a fost primul, dar de fapt ăsta a fost primul, oameni bun, oficial. M-am documentat ca să nu zic prostii în momentul ăsta și da, a fost primul. Puteți să mă contraziceți cu ce vreți, pentru că am citit, nu Wikipedia, pentru că am citit de acolo, recunosc că n-am de ce să mint. Am citit de undeva care se numește CS oficial și da, chiar ăsta e, în care tu trebuie să faci misii fucking uni. Deci am făcut chestia asta, nu știu. Ok, da, te bag așa. Da, de fapt aici trebuia să ajungem. Și pe recoil. Faci misiune aici. Eu am voie să dau pe difficulty, hai pe easy, să văd dacă filmează. Apare filmează. Play mission. Ok, suntem într-un elicopter. What the fuck, dude? Ce m-am speriat? Am tresărit. Uitați ce frumos. Counter-Strike Condition 0. Teoretic ăsta nu e originalul, adică Condition 0, dar e Condition 0. Adică, dude, înțelegeți voi. Reco. Ia ce Reco. Il vrea să zică. Să văd dacă mai filmează. O să mă uit așa, v-am zis mai des. Northern Africa. Ok, apare mi-a spawnat undeva, unde nici eu nu știu de mine. Și apare nu știu ce să fac. Hai bă, mult timp. Dude, ce-a fost asta? Dude, dude. Bă, Pălincă, bă, tu dai în mine, bă, bă, ce mă sperie asta? Bă, lasă-mă, bă, lasă-mă, bă, să-mi încarc cama, bă. Ești gay? Da, mor, mă, du-te. Bă, dă ăsta ce n-au, Iron Man, câte suportă? What the fuck, stați că-i sunetul prea tare. Cred că și acum e destul de tare, dar o să-l lăsăm așa. Atunci vorbesc eu mai tare, ca să mă auziți mai bine. Nu aș bă de aici. Și trage, ia mă să-i luăm repede sniperul. Dă-mă sniperul mie. Bă, pe unde urci, bă? Bă, pe unde? Atunci facem parcurs. Bă, ce? Se vede că e vechi. Că nici nu pot să urc pe un căcat de ladă. Ce? Bă! Nu jucăm de față ascunsele. What the fuck, ce m-am speriat? Nu se uită nimeni, da? Așa. Aparent ăștia sunt chiar gay, pentru că mă cam plac. Pentru că numai din fața mea apar. Cred că sunt gay și cred că mă plac. Aparent deschideți uși. Holy fucking shit, bă, da, ce te sperii, că suntem în noapte, nu știu că suntem în CS. Bă, eu nu mai înțeleg nimic din jocul ăsta, deci. Bă, mi-a dat băiatul în glanțe. Mulțumesc. Ce pare mea, mă, ăsta, scanner, ce, bă, ce, bă, mă scanează careva, bă, pe un X. Nu nimic. Aparent, cred că move away from the crash site and ok, bravo team, bravo! Asta? Dude, n-am înțeles nimic, bravo team, ce? Credeam că ăsta nu mai are cap. Aud împușcături care mai sunt. Să pușcă ăștia între ei, nu? Ce naibe e acolo? Aparent am atins ceva, dar nu știu ce. Sincer, nu știu ce fac eu aici. Dar... n-are treabă. Să faci mă ceva, tipule. Nimic. Nimeni nimic. What the fuck, dude? De ce merg așa? Ok, asta mă sperie.
Ne-am și noi un heal. Să ne aruncăm arma, nu putem. Bă, dar unde trebuie să mă duc, man? Pe aici, pe aici. Bă, care tragem în pași? Bă, care vrea, bă, bătaie, bă? Ok. Objective, move away from the crash site and locate Bravo Team. Ce Bravo Team visezi, tipule? Obiective, move away from the crash. Care crash? Ok, o să apăs mai mult timp tab ca să pot și eu să realizez. Care pui mei e ăla? Ăsta. Tu trăgeai, mă? Headshot. Wow, a făcut un backflip, ați văzut? Are talent tipul. Apare numai ambulanțe. Dăm barma ta, nu fi gay, please. Da. Apare nici nu știu ce fac eu. Dacă știu voi să mă ajutați. Trebuie să... Bă, careva îi arde de glume și cred că nu mai trage, dude, nu mai trage. Adică, ok, am înțeles, trage odată, dar nu de 10 de ori. Bă, da, ăsta e de fake jocul ăsta. Nici n-am pe unde să o iau, dude. Serios? Ce asta? What the fuck? Nu știu că se poate sparge bec cu un CS, dar aparent acum se poate, deci... Mai e pe aici un bec? Îmi place cum se aude. Hihihi. Bă, cam asta a fost tot, serios? Oh, ok, mă, că mi-am dat seama, bă, că-s deștept, bă, ce v-ați dat, mă, voi seama? Ce drămă, ce mane ăsta? Bă, ești prost, bă, am une de son în mână, bă, mă electrocutez retardat eu. Ce? Holy fucking shit, ce bă ăsta, Star Trek? Ok. Dude, eu nu mai înțeleg. Ăsta ce pâine se face, nu se trage? Dai, bitch. Da, trebuie să încarc. Dacă mă duc la ăla așa, îmi dă la un head, știi cum? Uitați-l și voi că trag în el și al tău mai merge, știi? Adică el e boss sau chill, n-am... Da. Bravo, team. Salut, băieți. Uite, bă, deci fiți atent, ți trau în cap, da? Da. Aparent din a 5-a oară o ia. Iar aparent să... Cam aici. Că se ascunde vreo fată aici, dar nu s-a ascuns nimeni. Ce e asta? Achievement ăla. Hai bă, plantează-te aici. Și pune-l în pui mei de retardat aici. Așa vezi. Ce e asta? Trusă medicinală cu prezervative, ce e? Fucking hell. Asta a fost tot? Serios? Pe bă, puneam eu una aici, știi cum făcea? Exploda toată Canada. Hihihi. Aparent am văzut un... Aparent am gloane! Aparent am gloane! Dai, bitch! Ne băgăm și gloanțe, că nu sunt sexy. Care a tras, mă? Nu ar fi, mă. Copile. Poți să-ți iau sniperul. Holy shit, două... Ce zic cât e drag în cap și el nu moare, frate? Ce logic are jocul ăsta, dude? Mai bine joc Half-Life decât ăsta. Oh my god, bă, brigada, bă, lasă-mă, bă! Chiar vrei să-ți trag acolo? Dude, ce joc e ăsta? Ăștia că nu mai au glanțe, serios, ăștia că nu mai au glanțe, vin cu maceta. Na, mă, dude, mor. Tipul ăsta chiar n-are de gând să moară. Și chestia asta e ciudată. Uite, mă, am tras 3 aparent ăla nici nu știu să tragă. Wow! Ce fum lacrimogen iese din ăsta, mă. Bă! Ce joc frumos!
cu logica lui. Lasă-i dau lamă în prost. Hai, lamă! N-am gloane. Bă, care a tras, mă? Bă, care vrea, bă, scandal? Bă! Bună? Ei! Bă, nu mai am gloanțe! Rainbow! Hai, bă! Nu suntem săraci. Ce pui mei? Ce? Asta făceam, mă, prezervativele. Când le dau... Nu știu cum n-au... Dau pe lângă. Prezervativele dau viață, nu? Hai că trebuie să mor, dă-te în puii mei din 13 gloanțe. Nu m-ai nimerit? Nu m-ai nimerit? Bă! Nu se mai aici în... Hai mă, că nici cu shotgun nu mă nimerești. Armă de nude shotgun. Du-ce, m-ai speriat că n-am crezut să dai nimic, că te-am văzut că erai bossul suprem. Oh, holy fucking shit. Hopa, boss, bă, dacă tragem mine în head. Aparent cred că am... Dar cum am putea să iau de la capăt, că nu iau. Apare nu mă pune. Te iubesc. Mulțumesc, hai te pup, îți dau un glonț în cura, cum știi cum. Îmi iau viață. Hai lag. Hai salut, te pup. Ce frumos e gura ta. Ți-ai pus plombe? Hai că te pup. Te perforez cu un cuțit în gură. Mișcă-te, bă, mai repede. Bă, tatare. Hai mergem și noi ca el, așa. Să nu dacă ne dau ăsta. Uite, bă, ce... Bă, Speedy! Opa, boss! Uite-mi pe mine. Aparent, da, nu știu ce mi-a dat loading. Aparent mi-a mai dat odată. Oh my fucking god. Am uitat că pe CS-ul ăsta, dacă apeși de mai multe ori cât râl, adică control, ți se blochează. Pentru că îți dă eroare, îți dă un crash. Fucking... Nu, nu. Te rup cu ăla. Sorry. N-am vrut să o scop pe gură, dar... Ar fi trebuit pentru că... Înțelegeți? Motive anume. Dar frate, n-aveți cum să nu ziceți chestia asta, adică cum a sărit ăla și că a fost Nadia Comănești pentru prima săritură când a învățat calcatul să vorbească, să arate, doamne. Bă. Ia mă. Ok. Folosim ultimele 4 gloanțe. Văd cât am filmat și eu. Cât? 12 minute? Ei! Ce faci, bă? Hai, super. Dar nu ești bun de nimic, nu te pricepi. Aparent, aici cred că vom încheia acest episod. Uite fac. Bă. Opa, boss. Ok, și că sunt Assassin's Creed. Nici nu mai am. Perfect. Nici asta. Am bă că-ți lătați. Bă, dă-te în puii mei. Blocat. Bă! Da. Aici. Ce chestie ciudată. M-am speriat de moarte.
Ok, vom încheia și în acest episod. Sper că v-a plăcut. Asta a apăsați butonul de like și ne vom auzi data viitoare cu acest tip. Pa, pa. Aparent nu mai puteam să vorbesc, pentru că trebuie să închid. Deci, pa, pa.